Graiurile mele, ascultă-le, Doamne, înțelege strigarea mea, ia aminte la glasul rugăciunii mele, împăratul meu și Dumnezeul meu, căci către tine mă voi ruga, Doamne. Dimineața vei auzi glasul meu, dimineața voi sta înaintea ta și mă vei vedea, că tu ești Dumnezeu, care nu vei ești fără de legea, nici nu va locui lângă tine cel ce viclenește. Nu vor sta călcătorii de lege în preajma ochilor tăi. Urâta-i pe toți cei ce lucrează fără de legea, pierde vei pe toți cei ce gresc minciuna, pe ucigaș și pe viclean îl urăște Domnul. Iar eu, într-o mulțimea milei tale, voi intra în casa ta, închina-mă voi spre sfânt lăcașul tău într-o frica ta. Doamne, povățuiește-mă într-o dreptatea ta din pricina dușmanilor mei, îndreptează înaintea mea calea ta, că nu este în gura lor adevăr, inima lor este deșartă, groapă deschise grumazul lor, cu limbile lor viclănesc. Judecă-i pe ei, Dumnezeule, să cadă din sfaturile lor, după mulțimea nelegiuirilor lor, alungă-i pe ei, că te-au amărât, Doamne. Să se veselească toți cei ce nădăjduiesc întru tine, în veac se vor bucura și le vei fi lor sălași, și se vor lăuda cu tine toți cei ce iubesc numele tău, că tu vei binecuvânta pe cel drept, Doamne. Cu arma bunei voiri ne-ai încununat pe noi. Doamne, nu cu mânia ta să mă mustri pe mine, nici cu urgia ta să mă cerți. Miluiește-mă, Doamne, că neputinciosul, vindecă-mă, Doamne, că s-au tulburat oasele mele și sufletul meu s-a tulburat foarte. Și tu, Doamne, până când? Întoarce-te, Doamne, izbăvește sufletul meu, mântuiește-mă pentru mila ta, că nu este într-o moarte cel ce te pomenește pe tine, și în iad cine te va lăuda pe tine? Ostenit am într-o suspinul meu, spăla voi în fiecare noapte patul meu, cu lacrimile mele așternutul meu voi uda. Tulburatul s-a de supărare ochiul meu, îmbătrânit am între toți vrăjmașii mei. Depărtați-vă de la mine toți cei ce lucrați fără de legea, că a auzit Domnul glasul plângerii mele. A auzit cererea mea, Domnul rugăciunea mea a primit. Să se rușineze și să se tulbure foarte toți vrăjmașii mei, să se întoarcă și să se rușineze foarte de grav. Doamne Dumnezeul nostru, cât de minunat este numele Tău în tot pământul, că s-a înălțat slava Ta mai presus de ceruri. Din gura pruncilor și a celor ce sug, ai săvârșit laudă pentru vrăjmașii Tăi, ca să amuțești pe vrăjmaș și pe răzbunător. Când privesc cerurile, lucrul mâinilor Tale, luna și stelele pe care Tu le-ai întemeiat, îmi zic, ce este omul că-ți amintești de el, sau fiul omului că îl cercetezi pe el? Micșoratul ai pe dânsul cu puțin față de îngeri, cu slavă și cu cinste l-ai încununat pe el, pusul ai pe dânsul peste lucrul mâinilor Tale, toate le-ai supus sub picioare lui, oii și boii, toate, încă și dobitoacele câmpului, păsările cerului și peștii mării, cele ce străbat cărările mărilor. Doamne Dumnezeul nostru, cât de minunat este numele Tău în tot pământul! Lăudate voi, Doamne, din toată inima mea, spune voi toate minunile Tale. Veseli-mă voi și mă voi bucura de tine, cânta voi numele tău prea înalt. Când se vor întoarce vrăjmașii mei înapoi, slăbi vor și vor pieri de la fața ta, că ai făcut judecata mea și dreptatea mea, șezut ai pe scaun cel ce judeci cu dreptate. Certat ai neamurile și au pierit nelegiuiții,
stins ai numele lor în veac și în veacul veacului. Vrăjmașului i-au lipsit de tot săbile și cetățile i le-ai sfărâmat, pierita pomenirea lor în sunet. Iar Domnul rămâne în veac, gătita scaunul său de judecată. Și el va judeca lumea, cu dreptate va judeca popoarele. Și a fost Domnul scăpare săracului, ajutor la vreme potrivită în necazuri. Să nădăjduiască în tine cei ce cunosc numele tău, că n-ai părăsit pe cei ce te caută pe tine, Doamne. Cântați Domnului celui ce locuiește în Sion, vestiți între neamuri faptele lui, că cel ce răzbune sângele lor și-a adus aminte, n-a uitat strigătul săracilor. Miluiește-mă, Doamne, vezi smerenia mea de către vrăjmașii mei, cel ce mă înalți din porțile morții, ca să vestesc toate laudele tale în porțile fiicei Sionului. Veselimă voi de mântuirea ta. Căzut au neamurile în groapa pe care au făcut-o, în cursa aceasta pe care au ascuns-o s-a prins piciorul lor. Se cunoaște Domnul când face judecate, întru faptele mâinilor lui s-a prins păcătosul. Să se întoarcă păcătoșii în iad, toate neamurile care uită pe Dumnezeu, că nu până în sfârșit va fi uitat săracul, iar răbdarea săracilor în veac nu va pieri. Scoală-te, Doamne, să nu se întărească omul, să fie judecate neamurile înaintea ta. Pune, Doamne, legiuitor peste ele, ca să cunoască neamurile că oameni sunt. Pentru ce, Doamne, stai departe? Pentru ce treci cu vederea la vreme de necaz? Când se mândrește necădinciosul, se aprinde săracul, se prind în sfaturile pe care le gândesc. Că se laudă păcătosul cu poftele sufletului lui, iar cel ce face strâmbătate pe sine se binecuvântează. Întărâtata cel păcătos pe Domnul, după mulțimea mâniei lui, nu-l va căuta. Nu este Dumnezeu înaintea lui. Spurcate sunt căile lui în toată vremea, lepădate sunt judecățile tale de la fața lui, peste toți vrăjmașii lui va stăpâni, că a zis întru inima sa, nu mă voi clătina din neam în neam, rău nu mi va fi. Gura lui e plină de blestem, de amărăciune și de vicleșug, sub limba lui osteneală și durere. Stă la pândă în ascuns cu cei bogați ca să ucidă pe cel nevinovat. Ochii lui spre cel sărac privesc. Pândește din ascunziș caleul din culcușul său. Pândește ca să apuce pe sărac. Pândește pe sărac ca să-l tragă la el. În lațul lui îl va smeri. Se va pleca și va cădea asupra lui când va stăpâni pe cei săraci. Că a zis în inima lui, uitat-a Dumnezeu, întors-a fața lui ca să nu vadă până în sfârșit. Scoală-te, Doamne, Dumnezeul meu, înalță-se mâna ta, nu uita pe săracii tăi până în sfârșit. Pentru ce a mâniat necredinciosul pe Dumnezeu, că a zis în inima lui, Domnul nu va cerceta. Vezi, pentru că tu privești la necazuri și la durere ca să-l iei în mâinile tale, căci în tine se încrede săracul, iar orfanului tu i-ai fost ajutor. Zdrobește brațul celui păcătos și rău, păcatul lui va fi căutat și nu se va afla. Împărăți-va Domnul în veac și în veacul veacului. Pieriți neamuri din pământul lui. Dorința săracilor a auzit-o Domnul. La râvna inimii lor a luat aminte urechea ta. Judecă pe sărac și pe smerit, ca să nu se mai mândrească omul pe pământ. Zisa cel nebun întru inima sa, nu este Dumnezeu.
stricatul sau oamenii și urâți s-au făcut întru îndeletniciile lor. Nu este cel ce face bunătate, nu este până la unul. Domnul din cer a privit peste fiii oamenilor să vadă de este cel ce înțelege sau cel ce caută pe Dumnezeu. Toți s-au abătut, împreună netrebni s-au făcut. Nu este cel ce face bunătate, nu este până la unul. Oare nu se vor înțelepți toți cei ce lucrează fără de legea, cei ce mănâncă pe poporul meu ca pâinea? Pe Domnul nu l-au chemat. Acolo s-au temut de frică unde nu era frică, că Dumnezeu este cu neamul drepților. Săracul nădăjduiește în Domnul și voi ați râs de nădejdea lui zicând, cine va da din Sion mâncare lui Israel? Dar când va întoarce Domnul pe cei robiți ai poporului său, bucura se va Iacob și se va veseli Israel. Bine voi cuvânta pe Domnul în toată vremea, pururea lauda lui în gura mea. În Domnul se va lăuda sufletul meu, să audă cei blânzi și să se veselească. Slăviți pe Domnul împreună cu mine și să înălțăm numele Lui împreună. Căutat-am pe Domnul și m-a auzit și din toate necazurile mele m-a izbăvit. Apropiați-vă de El și vă luminați și fețele voastre să nu se rușineze. Săracul acesta a strigat și Domnul l-a auzit pe el și din toate necazurile lui l-a izbăvit. Străjuiva îngerul Domnului împrejurul celor ce se tem de el și îi va izbăvi pe ei. Gustați și vedeți că bun este Domnul. Fericit bărbatul care nădăjduiește în el. Temeți-vă de Domnul toți sfinții lui, că n-au lipsă cei ce se tem de el. Bogații au sărăcit și au flămânzit, iar cei ce-l caută pe Domnul nu se vor lipsi de tot binele. Veniți, fiilor, ascultați-mă pe mine, frica Domnului vă voi învăța pe voi. Cine este omul cel ce voiește viața, care iubește să vadă zile bune? Oprește-ți limba de la rău și buzele tale să nu grăiască vicleșug. Ferește-te de rău și fă bine, caută pacea și o urmează pe ea. Ochii Domnului spre cei drepți și urechile Lui spre rugăciunea lor. Iată fața Domnului spre cei ce fac rele, ca să piară de pe pământ pomenirea lor. Strigat au drepții și Domnul i-a auzit și din toate necazurile lor i-a izbăvit. Aproape este Domnul de cei umiliți la inimă și pe cei smeriți cu Duhul îi va mântui. Multe sunt necazurile drepților și din toate acelea îi va izbăvi pe ei Domnul. Domnul păzește toate oasele lor și nici unul din ele nu se va zdrobi. Moartea păcătoșilor este cumplită și cei ce urăsc pe cel drept vor greși. Mântui va Domnul sufletele robilor săi și nu vor greși toți cei ce nădăjduiesc în el. Degrăiți într-adevăr dreptate, drept judecați, fii ai oamenilor, pentru că în inimă fără de lege lucrați pe pământ, nedreptate mâinile voastre împlătesc. Înstrăinatul sau păcătoșii de la naștere, rătăcit au din pântece, grăit au minciuni. Mânia lor după asemănarea șarpelui, ca a unei vipere surde care își astupă urechile ei, că nu va auzi glasul descântătoarelor și al vrăjitorului care vrăjește cu iscusință. Dumnezeu va zdrobi dinților în gura lor, măselele leilor le-a sfărâmat Domnul.
de nimic se vor face, ca apa vor trece, întinde-va arcul său până ce vor slăbi. Ca ceara ce se topește vor fi nimiciți, a căzut foc peste ei și n-au văzut soarele. Înainte ca spinii voștri să se aprindă, ca pe niște vii, într-o mânie îi va înghiți pe ei. Veseliți-vă dreptul când va vedea răzbunarea împotriva necredincioșilor. Mâinile lui le va spăla în sângele păcătosului și va zice omul, da, este răsplată pentru cel drept, da, este Dumnezeu care îi judecă pe ei în viață. Strigați lui Dumnezeu tot pământul, cântați numele lui, dați slavă laudei lui. Ziceți lui Dumnezeu, cât sunt de înfricoșătoare lucrurile tale, pentru mulțimea puterii tale te vor linguși vrăjmașii tăi. Tot pământul să se închine ție și să cânte ție, să cânte numelui tău. Veniți și vedeți lucrurile lui Dumnezeu, înfricoșător în sfaturi mai mult decât fiii oamenilor. Cel ce preface marea în uscat, prin râu vor trece cu piciorul. Acolo ne vom veseli de el, de cel ce stăpânește cu puterea sa veacul. Ochii lui spre neamuri privesc, cei ce se răzvrătesc să nu se înalțe întru sine. Binecuvântați neamuri pe Dumnezeul nostru și faceți să se audă glasul laudei lui, care a dat sufletului meu viață și n-a lăsat să se clatine picioarele mele. Când ne-ai cercetat pe noi, Dumnezeule, cu foc ne-ai lămurit pe noi, precum se lămurește argintul. Prinsu-ne-ai pe noi în cursă, pus-ai necazuri pe umărul nostru. Ridicat-ai oameni pe capetele noastre, trecut-am prin foc și prin apă și ne-ai scos la odihnă. Intra voi în casa ta cu arderi de tot. Împlini voi ție făgăduințele mele pe care le-au rostit buzele mele și le-a grăit gura mea într-un necazul meu. Arderi de tot grase voi aduce ție cu tămâie și berbeci, îți voi jertfi boi și țapi. Veniți de auziți toți cei ce vă temeți de Dumnezeu și vă voi povesti câte a făcut El sufletului meu. Către dânsul cu gura mea am strigat și l-am lăudat cu gura mea. Nedreptate de am avut în inima mea să nu mă audă Domnul. Pentru aceasta m-a auzit Dumnezeu, luată aminte glasul rugăciunii mele. Binecuvântat este Dumnezeu care n-a depărtat rugăciunea mea și mila lui de la mine. Cel ce locuiește în ajutorul celui prea înalt, într-o acoperământul Dumnezeului cerului se va sălăștui. Va zice Domnului, sprijinitorul meu ești și scăparea mea, Dumnezeul meu, și voi nădăjdui spre dânsul, că El te va izbăvi din cursa vânătorilor și de cuvântul tulburător. Cu spatele te va umbri pe tine și sub aripile lui vei nădăjdui. Ca o armă te va înconjura adevărul lui. Nu te vei teme de frica de noapte, de săgeata ce zboară ziua, de lucrul ce umblă în întuneric, de molima ce bântuie într-o amiază. Că deavor dinspre latura ta 1000 și 10.000 de-a dreapta ta, dar de tine nu se vor apropia, însă cu ochii tăi vei privi și răsplătirea păcătoșilor vei vedea, pentru că pe Domnul, nădejdea mea, pe cel prea înalt l-ai pus scăpare ție. Nu vor veni către tine rele și bătaie nu se va apropia de locașul tău, că îngerilor săi va porunci pentru tine ca să te păzească
în toate căile tale. Pe mâini te vor înălța, ca nu cumva să împiedeci de piatră piciorul tău. Peste aspidă și basilisc vei păși și vei călca peste leu și peste balau, că spre mine a nădăjduit și îl voi izbăvi pe el, zice Domnul, îl voi acoperi pe el, că a cunoscut numele meu. Strigava către mine și îl voi auzi pe el, cu dânsul sunt în necaz și îl voi scoate pe el și îl voi slăvi. Cu lungime de zile îl voi umplea de el și voi arăta lui mântuirea mea. Veniți să ne bucurăm de Domnul și să strigăm lui Dumnezeu, mântuitorul nostru, să întâmpinăm fața lui într-o laudă și în psalmi să-i strigăm lui, că Dumnezeu mare este Domnul și împărat mare peste tot pământul, că în mâna lui sunt marginile pământului și înălțimile munților ale lui sunt, că a lui este marea și el a făcut-o pe ea și uscatul mâinile lui l-au zidit. Veniți să ne închinăm și să cădem înaintea lui și să plângem înaintea Domnului, celui ce ne-a făcut pe noi, că el este Dumnezeul nostru și noi poporul pășunii lui și oile mâinii lui. O, de i-ați auzi glasul care zice, să nu vă învârtoșați inimile voastre, ca în timpul cercetării, ca în ziua ispitirii în pustie, unde m-au ispitit părinții voștri, m-au ispitit și au văzut lucrurile mele. 40 de ani am urât neamul acesta și am zis, pururea rătăcesc cu inima. Și ei n-au cunoscut căile mele, că m-am jurat într-o mânia mea, nu vor intra într-o odihna mea. Domnul împărățește, să se bucure pământul, să se veselească insule multe, nor și negură împrejurul lui, dreptatea și judecata este temelia neamului lui. Foc înaintea lui va merge și va arde împrejur pe vrăjmașii lui. Luminata o fulgerele lui lumea, văzuta și s-a cutremurat pământul. Munții ca ceara s-au topit de fața Domnului, de fața Domnului a tot pământul. Vestit au cerurile dreptatea lui și au văzut toate popoarele slava lui. Să se rușineze toți cei ce se închină chipurilor ciopite și se laudă cu idolii lor. Închinați-vă lui, toți îngerii lui. Auzita și s-a veselit Sionul și s-au bucurat fiicele iudeii pentru judecățile tale, Doamne, că Tu ești Domnul cel prea înalt peste tot pământul. Înălțat-o te-ai foarte, mai presus decât toți Dumnezeii. Cei ce iubiți pe Domnul, urâți răul. Domnul păzește sufletele cuvioșilor lui, din mâna păcătosului îi va izbăvi pe ei. Lumină a răsărit dreptului și celor drepți cu inima veselie. Veseliți-vă, drepților, în Domnul și lăudați pomenirea sfințeniei lui. Veselit m-am de cei ce mi-au zis mie, în casa Domnului vom merge. Stăteau picioarele noastre în curțile tale, Ierusalime. Ierusalimul, cel ce este zidit ca o cetate, ale cărei porți sunt strâns unite, că acolo s-au suit semințiile, semințiile Domnului după legea lui Israel, ca să laude numele Domnului, că acolo s-au așezat scaunele la judecată, scaunele pentru casa lui David. Rugați-vă pentru pacea Ierusalimului și pentru îndestularea celor ce te iubesc pe tine. Să fie pace
în întăriturile tale și în destulare în turnurile tale. Pentru frații mei și pentru vecinii mei grăiam despre tine pace. Pentru casa Domnului Dumnezeului nostru am dorit cele buneți.